Bună ziua, Doamne ajută! Pot a fost acuzat ieri că a votat împotriva românilor. Am vrut să fac astăzi un video și să explic de ce Pot a votat în totală cunoștință de cauză atunci când a votat împotriva PLX 5 și PLX 6 pe 2025. Aceste propuneri de legi sunt două legi organice. Asta înseamnă că Camera Deputaților, unde a fost ieri votul, nu este cameră decizională. Camera decizională este Senatul. Așadar, aceste proiecte de legi merg acum la Senat. Un alt aspect pe care nu vi l-a explicat nici PSD-ul, nici PNL-ul și nici USR-ul ieri, când au făcut atât de mare zarvă împotriva partidelor suveraniste, că am votat împotriva acestor proiecte de lege, este că ele au fost introduse pe ordinea de zi cu doar câteva ore înainte de dezbatere luni. Miercuri. Așadar, ele trebuiau să fie introduse pe ordinea de zi încă de joia trecută, ca noi să avem la dispoziție aproape o săptămână în care să analizăm aceste proiecte de lege, să vorbim cu specialiștii și să venim informați și să informăm chiar și cetățenii despre ce proiecte de lege vin în plenul Camerei Deputaților. Ei bine, prima întrebare și prima suspiciune, pentru că noi am învățat deja de 4 ani și jumătate cum se comportă aceste partide când vor să treacă ceva ce nu este total pe placul românilor pe repede înainte. Așadar, primul nostru semn de atenție și exclamație a fost de ce aceste proiecte de lege au fost introduse doar cu câteva ore înainte pe ordinea de zi. Un al doilea semn foarte ciudat a fost pasiunea cu care aceste partide au venit să promoveze aceste proiecte de lege în Parlament. Am avut un déjà vu, pentru că doar în starea de urgență, în pandemie, se manifestau la fel acești politicieni și ne spuneau la fel că ei sunt pentru sănătatea oamenilor, pentru români. Am văzut însă, ca și în pandemie, că sunt proiecte de lege care această pasiune a PSD-ului, PNL-ului și USR-ului ne indică că este bad news, cum se spune, pentru români. Pornind de aici, PLX 5 pe 2025 se referă la misiuni pe timp de pace. Ce vrea acest proiect de lege să introducă este misiuni și acțiuni ale armatei pe timp de pace, care de altfel ar fi acționate doar în stare de urgență. Și atunci întrebarea noastră este: de ce mai avem stare de pace dacă noi ne angajăm tot timpul în acțiuni și misiuni care sunt permise în stare de urgență? Așadar, țara noastră este într-o continuă stare de urgență. În al treilea rând, la PLX 5 pe 2025, la articolul 3.1 litera D, se definește transferul de autoritate. Iar la articolul 7 se spune că autoritatea asupra structurilor armatei statului român poate fi transferată pe teritoriul statului român unui comandant străin, atât pe teritoriul, adică atât pe terestru, cât și pe aerian. În urma consultărilor noastre cu specialiști, oameni care au fost decorați în armata română cu cele mai înalte distincții, oameni care au participat în misiuni în Afganistan, i-am rugat să ne dea un exemplu de o situație când o structură a armatei române este necesar a fi transferată autoritatea unui comandant străin. Răspunsul a fost: nu am auzit până acum de așa ceva. Și au continuat să-mi spună: imaginați-vă, doamnă, că noi, românii, am merge într-o misiune în Polonia. Cum adică să ni se dea nouă comandamentul unei structuri poloneze pe teritoriul statului polonez? Nu există așa ceva. Așadar, este de noaptea minții.
Oamenii aceștia, PSD, PNL și USR, încearcă să reglementeze ceva ce nu se face în lume. Mai departe, dacă acest transfer de autoritate se efectuează și un comandant străin face niște acțiuni care rezultă niște victime pe teritoriul statului român, ei bine, statul român nu îl va putea trage la răspundere. Pe același exemplu ca și Theo Peter, acești oameni ar fi extrași pur și simplu din România și nimeni nu va mai putea să-i condamne pentru faptele lor. Mai departe, la punctul 6, la articolul 6.2, litera B, spune că armata română poate fi angajată în misiuni pe criterii politice. Cum adică? Nu există așa ceva, pentru că asta înseamnă că dacă politicienii dictează armatei române, ei pot să se întoarcă asupra propriilor cetățeni declarați indezirabili de cei la putere temporar. Așadar, ce spune această lege este că, într-adevăr, putem folosi armata împotriva propriilor cetățeni. Acest lucru nu este doar abominabil, este și neconstituțional. Constituția spune la articolul 118 că armata este subordonată exclusiv poporului român. Deci armata nu poate fi și nu poate acționa împotriva propriilor cetățeni. Dar această propunere de lege PLX 5 pe 2025 tocmai asta spune, că politicienii de la putere pot folosi armata și o pot întoarce împotriva propriilor cetățeni și nici măcar în stare de urgență, ci pe timp de pace. Total imoral și neconstituțional. Un ultim punct la acest PLX 5 pe 2025 este că am cerut în 3 rânduri ieri de la tribuna Parlamentului, am cerut partidelor PSD, PNL și USR să vină cu un singur exemplu în care a fost o situație pe teritoriul României unde nu a fost cadru legal pentru acest transfer de autoritate, ca să nu se poată interveni în vreun fel și s-a creat o situație care, din cauza lipsei cadrului legal, nu s-a putut interveni și a fost un pericol asupra României sau a cetățenilor români. Ei bine, în ciuda insistenței mele continue, de 3 ori am fost la tribună și am cerut acest lucru, politicienii și de la PNL și de la PSD au venit să spună baliverne, vorbe goale, cum că noi suntem cu NATO, cum că noi suntem pentru protejarea românilor, bla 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 bla, dar nu au răspuns la întrebări. Cum poți tu să o numești dezbatere în plen când tu vii și citești de pe foaie ce ți s-a spus de la partid, niște vorbe goale doar ca să fii la tribuna Parlamentului, dar nu răspunzi la niște întrebări concrete și nu ne dai niște exemple care să justifice crearea acestui cadru legal. Tot ce fac ei este să instituie frica de frică, că poate se întâmplă ce? Asta am întrebat și noi. Ce se poate întâmpla? Dați-ne un singur exemplu. Trecem la PLX 6 pe 2025, care se referă la doborârea dronelor pe teritoriul statului român. USR urla de la tribună și ne spunea că PLX 5 și PLX 6 sunt la pachet. Așadar, nu se poate una fără cealaltă. Începem prin a menționa că noi suntem deja la 3 ani de plin război la granița României. Și până acum se pare că nu a fost nevoie de un cadru legal care, așa cum am văzut și cu aceste 2 PLX-uri, putea să fie trecut prin Parlament în câteva ore. Ei bine, până acum, 3 ani de zile, acești oameni nu au venit cu un cadru legal, da? Ceea ce ni se pare o coincidență maximă, mai ales
văzând negocierile de pace, văzând neliniștea lui Macron privind aceste negocieri de pace și am mers mai departe. Dacă au căzut drone pe teritoriul statului român, ni s-a spus întotdeauna că ele au fost avariate în război și părți din aceste drone au căzut pe teritoriul român. Deci întrebarea este, dacă de 3 ani de zile nu s-a întâmplat nimic, când acum se negociază pacea, de ce avem nevoie să avem acest cadru legal pentru a trage în dronele rusești? Pentru că se creează un cadru în care noi putem isca un conflict necontrolat, pentru că nimeni nu mai răspunde. Pentru că pe teritoriul statului român pot acționa atât forțe ale armatei române, cât și forțe străine. Punctul 2. Noi am fost la Comisia de Apărare. Avem acolo un membru în Comisia de Apărare și am cerut să se introducă un amendament în acest PLX 6, care privește că doborârea dronelor să nu poată fi efectuată deasupra zonelor locuite. Așadar, pentru a se evita pierderea de vieți omenești sau daune asupra clădirilor și infrastructurii prin căderea acestor bucăți de drone. Vreau să precizez un lucru. Aceste drone nu sunt mașinările acelea micuțe cu care se joacă oamenii prin parcuri. Aceste drone sunt extrem de mari, sunt câteodată mai mari decât un avion de 2 persoane. Ele pot cauza, sau bucăți care cad din ele, pot cauza daune consistente și chiar pierdere de vieți. Ei bine, PSD, PNL și USR au votat împotriva acestui amendament în comisie. Și întrebarea noastră este, dacă tu vii și spui că vrei să protejezi românii și urli de la tribună în nu știu câte feluri și insistențe și momente că tu vrei să protejezi românii, de ce ești împotriva acestui amendament? De ce nu ești de acord ca aceste drone să nu poată fi doborâte deasupra zonelor locuite? Punctul 3. Creăm niște situații, da? Pentru că atunci când votezi un proiect de lege, trebuie să fii responsabil și să cauți diferite situații. Noi am pus următoarea situație. Dacă noi ne apucăm să tragem într-o dronă rusească, nu? Pentru că despre asta vorbim, care temporar a intrat pe teritoriul României și nu o nimerim. Însă, drona interceptează echipajul sau pe cel care a tras și care poate fi din forțele române sau poate fi din forțele străine din NATO și drona trage înapoi în acest echipaj. Întrebarea este, poate fi considerată această situație o declarație de război și de atac asupra Rusiei din partea NATO și din partea României? Întrebăm practic, pentru că noi vrem să înțelegem toate implicațiile acestui PLX. Deci, ce considerăm noi, cei de la POT, este că acest cadru ambigu, la care nu ni s-a dat răspuns, la care au venit acești politicieni și au vorbit vorbe goale de la tribună, poate crea un cadru ambigu legal care ne poate duce la o situație nocivă. Altă întrebare este, dacă noi am doborât o dronă rusească pe teritoriul României, dar părți din ea cad pe teritoriul ucrainian, poate fi aceasta considerată o implicare în război? Luni de zile, Zelenski a cerut Poloniei și a cerut României să doboare de pe teritoriul acestor state, adică de pe teritoriul Poloniei și de pe teritoriul României, să doboare drone din spațiul aerian ucrainian, dronele rusești. Și am evitat, atât Polonia cât și România a evitat și a spus nu, pentru că este implicare în război.
Acum, dacă România are un cadru de doborâre a acestor drone, se poate ca, de exemplu, francezii de pe teritoriul statului român să tragă în dronele rusești din spațiul aerian ucrainian și să spună că reprezentau un pericol la adresa statului român. Este o întrebare legitimă, întrebări la care noi nu am primit răspuns. Pentru că cine face delimitarea? Cine poate delimita dacă a fost tras intenționat sau nu a fost tras intenționat într-o dronă din spațiul aerian ucrainean? Sau poate tu o țintești, dar în momentul în care o dobori, ea nu mai se află pe teritoriul statului român, se află pe teritoriul sau în spațiul ucrainian. Cine face delimitarea? Cine decide? Altă întrebare la care nu am primit răspuns. Mai departe, la articolul 9.m se spune că este liber la doborât aeronave. Așadar, nu drone, ci aeronave care au fost deturnate. Deci ceea ce spunem este că dacă o aeronavă este plină de pasageri și a fost deturnată, adică altcineva, un inamic, a preluat controlul aeronavei, dar acolo sunt pasageri. Armata română sau forțe străine de pe teritoriul țării noastre pot doborî această aeronavă. La asta au dat liber PSD, PNL și USR prin PLX 6/2025. Așadar, în opinia noastră, PSD, PNL și USR au folosit pretextul protejării românilor, așa cum în pandemie ne spuneau că ei vor proteja românii și ne vor salva din pandemie, de fapt, pentru doborârea dronelor, pentru a permite extinderea puterii militare a unor state străine pe teritoriul statului român, fără consecințe, fără a putea fi trași la răspundere. Mai mult și mai grav este că România poate fi trasă într-un război fără ca noi să ne fi dorit acest lucru. Asta am vrut noi să evităm prin a vota împotriva PLX 5 și PLX 6 pe 2025. Ne întrebăm așadar și nu credem în coincidențe. De ce oare domnul Bolojan a mers să se întâlnească personal, fizic, cu domnul Emmanuel Macron ieri, când era doar singur cu Macron și cu un alt consilier într-o sală unde toți ceilalți reprezentanți ai statelor erau pe online? Ce a avut de discutat personal domnul Bolojan cu domnul Emmanuel Macron? Ceea ce trebuie să avem în vedere este că domnul Emmanuel Macron este într-un conflict pe față cu Donald Trump. Nu se plac deloc. Și ni se pare foarte ciudată această coincidență a lui Bolojan, care se întoarce și spune că va consolida prezența forțelor franceze pe teritoriul statului român. Care sunt implicațiile? Și întrebarea este, cine i-a dat mandat domnului Bolojan să aducă mai multe forțe franceze în România? Domnul Bolojan nu a fost ales de poporul român în întregime. Domnul Bolojan nu a avut discuții cu partidele politice în ceea ce privește o conlucrare și o consolidare a mesajului pe plan extern. Domnul Bolojan nu avea de ce să ia asemenea decizii ieri. Ei bine, noi nu suntem de acord cu PLX 5, PLX 6 pe 2025. Aceste proiecte merg acum și am votat împotrivă. Aceste proiecte de legi merg acum la Senat, deci mai este, pentru că este o lege organică, sunt legi organice și Senatul este de fapt cameră decizională. Este oportunitatea voastră, dragi români, să sunați toți senatorii și să le spuneți că sunteți împotriva acestor proiecte de lege și că ar trebui să voteze împotriva. Mulțumesc mult, Doamne ajută!